Nu de mult, era la pescuit și așa stând concentrat, chinuind o râmă să accepte și să îmbrățișeze cârligul, mi-am adus aminte de un joc dispărut de pe vremea mea. Una dintre cele mai ridicole și geniale povești din câte jocuri m-am jucat, iar acela era Earthworm Jim. În 1994, când spuma mascotelor jocurilor erau Mario, Sonic, Donkey Kong, cineva a venit cu o idee stupidă și cu o imaginație bogată. Un vierme cu o armă, un costum de supererou, de astronaut pe steroizi, făcut după corpul lui Dorian Popa. Și astfel, Doug TenNapel, artist cu umor mai sec decât o gheață în deșert, inventează un vierme. Dar nu orice vierme, unul cu ochi mari, gât extensibil și un costum robotic de luptă intergalactic. David Perry și echipa de la Shiny Entertainment au zis da, fără să clipească. Ei nu voiau să creeze doar un joc, ci o declarație artistică în stil Looney Tunes cu mitralieră. Totul era posibil, chiar și o regină mercoasă pe post de final boss. Earthworm Jim este un platformă 2D, dar nu se mulțumește cu alergat, sări și împușcat. Nu, într-un singur joc, te bați cu un om cu maimuță pe cap, faci bungee jumping într-o cavernă plină de muci, conduci rachete prin spațiu în curse contra unui corp care vrea să-ți fure costumul. Cea mai tare fază, uneori îți folosești capul de viermei ca pe un bici elastic. Ce înseamnă asta? Îți biciuiești inamicii, te agăți de cârlige și te balansezi ca omul paiangă de la Turda. Eu sunt viermișor, nu? El e omul paiangă, n-am. Niciun joc nu-ți oferă asta, garantat. Muzica a fost creată de Tommy Tallarico, unde era o nebunie sonoră. Să treci la o baladă romantică orchestrală la o muzică de circ în 2 secunde era ceva normal. Vocea personajului principal este un amestec de cowboy exagerat, supererou de la Buftea și copil care a băut prea mult sifon acidulat. Cine strigă Groovy când se transformă în tornadă? Să nu uităm, nivelul de muzică de operă în timp ce salvezi cățeluși roz de la o moarte sigură. Și da, dacă ratezi, Peter Puppy se transformă într-un monstru uriaș și te mușcă. Classic parroting canin. În Earthworm Jim, nimic nu e ce pare. Psycrow, un corp intergalactic cu armură și probleme grave de gestionare a furiei. Evil the Cat, literalmente o pisică malefică din planeta Hack. Major Mucus, un monstru din muc căruia îi place bungee jumping-ul, Queen the Slug for a Butt, șefa supremă cu un posterior mercos și temperament explosiv și Princess What's Her Name, singura prințesă care nu are un nume, literalmente. Nimeni nu s-a deranjat să dea unul. Fiecare personaj are o parodie animată cu un IQ de weekend, dar cu suflet și carismă cât o serie întreagă de Netflix. Când jocul a explodat în popularitate, cei de la Hollywood a zis hai să facem desene animate din tot. Hai să-l animăm și pe Jim. Așa a apărut serialul animat Earthworm Jim în 1995, difuzat pe TV cu voci de top, inclusiv Dan Castellaneta, care a jucat și pe Homer din Simpson. După Earthworm Jim 2, totul părea promițător. Apoi a venit Earthworm Jim 3D în 1999. Un joc în care Jim pătrunde în propria lui minte, care e în mod ironic complet lipsită de sens. Din păcate, trecerea la 3D i-a fost fatală. Animațiile au pierdut farmecul, gameplay-ul a devenit generic, iar glumele nu mai aveau același impact. Era ca și cum Jim se transformase într-un geniu al absurdului, într-un comedian care repetă glumele vechi, dar fără convingere. S-au vehiculat reboot-uri, remastere și chiar un joc exclusiv pentru Intellivision Amico, dar fanii au sperat, dar Jim încă doarme undeva sub o frunză spațială. Earthworm Jim a fost mai mult decât un joc, a fost o declarație artistică cu glugi și mucus, o revoluție făcută de oameni care își doreau cu totul altceva. Nu e perfect, dar tocmai imperfecțiunile stilului său haotic și umorul autoreferențial îl fac atât de iubit. Jim nu era doar un vierme, era acel personaj care îți aducea un zâmbet pe față chiar și atunci când pierdeai. Dacă Earthworm Jim s-ar întoarce într-o zi, într-o lume a open world-urilor și a battle pass-urilor, ar fi probabil complet confuz. Dar aș miza că și cei care nu s-au jucat și n-au zis de acest joc l-ar adora din plin. Dar dacă nu, Jim și-ar ridica costumul, și-ar biciui capul și-ar zice cu voce tare Groovy! Nu uitați să dați un like și un subscribe și partea cea mai bună este am și un link pentru voi unde vă puteți juca. Da, ce ați urmărit până acum a fost gameplay-ul făcut de mine, așa că spor la joacă, eu am fost Steve Iovi, toate cele bune, pa!